Hai suntem live, gata. Bună dimineața! Bună dimineața! Teona Sărățeanu, cu diacritice. O conversație la cafea, mă rog, eu apa, că deja mi-am băut cafeaua, momentan. Sunt ok. Ce faci? Bine, Bine. eu încă cu cafeaua. Nice. După cum spuneam înainte să apăs înregistrare, am același specimen de senzor care își găsește treabă, bineînțeles. Maia întotdeauna trebuie să fie prezentă pe aici. În cazul în care... Asistentă de producție. Da, exact. În cazul în care se întâmplă să existe ceva zgomote, sunete, mă rog, să luați la cunoștință. Cred că o să te las pe tine să te prezinți puțin tel până una alta și după aia să povestim un pic și motivul pentru care am zis că o să facem, mă rog, o să purtăm conversația asta. Sau cred că prima dată am să zic faptul că eu sunt fascinată de ceea ce faci tu și de aia m-am hotărât să te invit așa la o cafea, la discuții, ca între fete. Și mă rog, după aia o să ne spui tu un picuț mai multe. Eu oricum abia aștept conversația asta și informațiile de la tine sunt absolut gură cască pe subiectul ăsta și eu un subiect pe sufletul meu, ca să fiu sinceră, foarte pe sufletul meu. Și atunci, please, 2-3 cuvintele despre tine, să te știe lumea. Da, cu ce pot să încep? Cred că încep direct cu ideea că sunt creatoarea unui brand la început, Telluric, care, da, a pornit fix în începutul pandemiei, că de la asta mi-a și năzărit ideea. Adică, bun, pe partea artistică eu oricum lucram de mult, cochetam de mult, am făcut facultatea de arte, design textil. Ceea ce fac acum nu pot să zic că are neapărat legătură cu ce am studiat și învățat, pentru că partea asta de ceea ce făceam noi era, da, într-adevăr, multe materiale textile naturale, tehnici de imprimerie, dar nimic din ce am ajuns să fac acum, efectiv. În principiu, pe diplomă, pe hârtie, așa, ce etichetă ai? Teoretic, marea majoritate ieșim cu eticheta de artist plastic. Ok, da, pentru că... Pentru mine, specializarea, teoretic, da, ar fi designer, să spunem. Dar nici nu știu acum dacă sunt încă în stadiul în care să mă identific neapărat cu eticheta asta, dar... Da, interesant. Creator mi se pare mai permisiv, ca să zic așa. Ok, nice. Bine, din punctul meu de vedere, creatori suntem cu toții, că până la urmă suntem creatorii propriei noastre vieți, dacă ar fi să intru pe domeniul meu. Dar, da, ce creezi tu? Ce creezi? Pentru că eu când am văzut produsele tale am fost, asta e din lumea mea, nice, cosmos, steluțe, yay! Și mai mult decât atât. Da. Da, în principal, totul a început cu genți de piele, dar ulterior am mai extins și mici linii de bijuterii, tocmai ca să reduc din materialele rămase la partea de producție a genților. Tot conceptul este într-adevăr, de reducere, de reutilizare, reciclare. Și practic vreau dintr-o bucată de piele să scot cât mai mult. În primul rând și pentru că, normal, ai un avantaj la a acoperi cât mai mult costurile de achiziție ale respectivelor produse, dar și cu scopul de a reduce cât mai mult deșeurile care urmează, care în mod normal ar fi destul într-o cantitate destul de mare în urma realizării unei genți. Yes, asta era și ideea pe care am zis că o să discutăm un pic astăzi, pentru că mi se pare de foarte mare interes
și, cum ziceam, e un subiect foarte pe sufletul meu. Dar am intrat așa în pâine, dintr-o dată, informații Da. din astea, da. Mă gândeam când am descoperit eu Teluric, când ai început, de fapt, și drept, că noi două nu ne cunoșteam până de curând, dar m-am interesat, îți dai seama, când ne informăm, să vedem cine, cum, în spatele brandului, ce se întâmplă acolo. Prima mea idee și impresie, au fost că ești artist, știi, că ești povestea cu fotografia și pe partea cealaltă asta cu brandul, creația și așa mai departe. Am văzut că ești și angajat la o corporație ca să intru și pe bucățica asta și inițial mă gândeam, zic, mamă, ce mișto combinație și așa la pole opuși, știi? Zic, de la artă, de la creație și până la corporație, adică extremele cumva, știi, dacă ar fi să o iei în lumea asta și în realitatea asta. Și când m-am gândit, știi, mi-a venit așa ideea, zic, mamă, ce-ar fi să discutăm un pic, știi, să vedem ce zice Teona, ce părere are, ce face, ce alea. Subiectele mele, în principiu, cam pe asta se axau, știi, hai să vedem cum e viața de artist, dacă e în perioada în care trăim, sau, nu știu, perspectiva unui artist despre viața de corporație, sau, știi, cu totul și cu totul altceva, dar de fapt aici voiam să ajung, că noi am purtat o conversație anterior în care tu ai început să-mi povestești niște chestii, moment în care eu nu prea am avut ce să zic, ceea ce e foarte dubios, știi, nu prea se întâmplă, că eu să stau și să n-am ce să zic, dar adevărul e că m-au fascinat toate informațiile alea, pe lângă faptul că nu le găsești oriunde, din punctul meu de vedere, cel puțin nefiind în domeniu, nu știu ce să zic, dacă or fi foarte vizibile, foarte, știi, ușor de accesat, mă refer. Dar pe partea cealaltă nu știu dacă ar sta cineva să se gândească la toate lucrurile astea. Pentru că, știm cu toții că trăim în viața asta, în realitatea asta, pe pilot automat și o luăm la goană și cam uităm, știi, de ce se mai întâmplă în jurul nostru. Și observasem în conversația noastră anterioară un iz din ăsta de hai să ne așezăm un pic să vedem ce se mai întâmplă și ce putem să facem ca și contribuție, știi? Ce contribuție putem să fim și pentru planetă, până la urmă, că despre aia e, până la urmă, zic eu. Da, păi asta e că eu în continuare, cu tot anul care a fost, cu toată pandemia, mai am niște momente de alea în care mă blochez și îmi dau seama, noi stai un pic, noi chiar trecem prin chestia asta, adică dacă, nu știu, dacă bunicii noștri și străbunicii aveau de povestit război, comunism, etc., noi nu cred că ne-am imaginat vreodată că o să trecem printr-un punct de criză, de cel puțin de anvergura asta. Și faza este că fix înainte să întâmple toate lucrurile astea, lumea putea să strige în stânga și în dreapta, pe ecologie, pe reciclare, pe toate lucrurile astea. Și nu prea era impactul, adică nu se vedea efectiv vreun rezultat în direcția asta. Pentru că deja ajunsese foarte multă lume să considere subiectul de ecologie și de, nu știu, încălzire globală și așa mai departe, a fi și asta, lasă că e un mit, lasă că sunt basme, fantasmagorii și așa mai departe. Și în momentul în care toți ne-am oprit, toată planeta, știi, nu au mai fost nici zboruri, închiși toți în casă, etc., s-a văzut rezultatul, s-a văzut încă de la primele, de la primul lockdown pornind din China. Pentru că pentru prima oară, într-o istorie de nu știu câți ani, au putut să măsoare efectiv reducerea poluării la nivel de țări. Da, și pe asta, tot de China vorbim, scuze-mă că te întrerup, foarte mulți copii au văzut pentru prima oară cerul
Da. Da, nuanța, culoarea, mă rog, cum vrei să o numim, bleu-ul ăla. Mhm. Pentru că ei aveau impresia că este gri. Da. Ceea Sau ce... faptul că, la noi în continuare există reticența asta față de purtat mască. În China nu a fost niciodată problema asta pentru că ei deja o aveau implantată în cultură din cauza poluării. Ei erau obișnuiți să meargă cu mască. Da, și acel factor de politețe în care porți o mască pentru că ai o simplă răceală, dar la ei era și factorul ăsta. Da, cel Și mai... efectul ăsta în care pur și simplu toți am luat o pauză a avut un beneficiu foarte mare. Yes, poți să mai Și zici la odată. fel, da, și Se la fel, face în momentul în pielea pe care, buruze. da, în momentul în care am luat toți o pauză, mi-am dat și eu seama că, stai un pic, că eu nu prea fac ceea ce voiam eu să fac în viața mea și știi, mi s-a zis de-a lungul vieții din stânga și în dreapta, măi, tu ești talentat, ai un talent, știi să faci, că... Și ajunsesem să nu prea utilizez treaba asta. Utilizam perspectiva creativă, da, în interiorul corporației, la nivel de, știi, creative problem solving și am avut foarte multe discuții, inclusiv pe tema inițială de care pomeneai și tu. Am avut inclusiv interviuri când mă duceam la interviuri de angajare și mă întreabă, bun, dar tu dacă ai terminat o facultate de arte, de ce vrei să te angajezi în corporație? Că de acolo știi că ai un venit constant. Și totuși ajungi într-un punct de ăsta de cotitură, cum a fost pandemia și totul se oprește și atunci încep să-ți vină idei și îți dai seama că de fapt, da, eu chiar asta vreau să fac cu viața mea. Uite că mi-ai răspuns deja la întrebare, știi, că urma să te întrebă cum ai ajuns să faci asta. Hai, ok, arte, design, astea, dar până aici, adică este un pas destul de, i-aș zice, conștient. Adică e un nivel de conștiență personală high level, din punctul meu de vedere. Pentru că uitându-mă, cel puțin din perspectivă profesională și în baza a ceea ce fac, repet, ca și profesie, subiectul ăsta mie mi se pare foarte îngropat, așa, undeva ascuns, inexistent mai mult, aș spune. Cumva, exact cum spuneai tu, știi, bă, povești, mituri. Ce Dumnezeu mă iei tu cu planeta? Ce cu poveștile astea, că facem, că suntem contribuție, bla, bla, bla. Eu trebuie să supraviețuiesc, eu trebuie să merg la job, să-mi fac banii, să-mi iau de mâncare, să știu că, Da. știi? Și, bine, personal este și un scop pentru mine, știi? De a crea mai multă conștiință. Tocmai asta a fost și ideea conversației până la urmă, conversația de astăzi. Îmi doresc să aduc mai multă conștiință vis-a-vis de subiectul ăsta, știi? Poate să trezești un pic lumea și poate reușim să facem și noi ceva, dacă... Că și cum e, până la urmă, planeta în sine supraviețuiește fără noi, adică ea e ok. Dacă își pune mintea, da? Ne-o spăla pe toți în secunda 2. Da. Dar pe partea cealaltă noi ce facem? Că ziceam la un moment dat, ziceai tu de consumerism, cred că dacă nu... Și știi, cumva încerc să prind ideile principale, esențiale, pentru că până la urmă e un subiect din ăla de mă doare mintea și am putea să vorbim mult și bine pe el și de Doamne. Dar ce am putea să punctăm, știi, pe treaba asta? Și ziceai tu de ceea ce faci de piele. Care-i povestea cu pielea? Reciclare, ecologie. Adică pentru mine erau niște lucruri, stăteam și ascultam și eram, bă, da, nu m-am gândit niciodată la chestia asta. Adică chiar există? Știi? Da, ideea cu pielea este, în primul rând, că este un material atât de permisiv, adică vine în atât de multe forme și grosimi și texturi și culori și mă refer în culori la capacitatea de a le produce la nivel modern, în care acum nu te mai bazezi doar pe culoarea originală și poți să-i faci ce vrei tu.
inițial când am vrut să mă apuc de primele genți, luam în calcul inițial să folosesc piele ecologică. Pentru că am avut de mică chestia asta cu partea de ecologie, mai mult, știi, animăluți, hai să le protejăm. Da, și în continuare sunt mari iubitoare de animale, adică nu mi-aș vedea viața fără să fiu înconjurată de animale. Și automat mă gândeam că, pielea ecologică este o alternativă bună, protejează utilizarea piei de animal, etc. Da, mergând un pic pe fir și uite, aici am ajutat profilul de facultate, că încep să faci un pic de research, care-i treaba cu materialul ăsta? Ce-ți permite să faci, ce nu-ți permite și așa mai departe. Ei, odată ce am început să citesc despre alternativele de piei ecologice, ele de fapt nu sunt deloc ecologice, adică termenul este foarte, foarte greșit pus. În primul rând pentru că nu are rezistență absolut deloc și cred că toți știm că am avut măcar o geantă sau un pantof sau o chestie făcut din acea piele ecologică care după niciun an se jupește și nu mai ai ce să faci cu ei. Și normal tendința este să-l dai la gunoi. Ceea ce noi nu înțelegem pe partea de producție este că de fapt acea piele ecologică are foarte mult plastic. Pentru că de fapt asta este. Adică este vinilin în formă turnată și partea de producție este exact aceeași ca și a face un PET sau o caserolă de plastic și așa mai departe. Wow, ok. Ăsta pusese, da, într-adevăr, un punct care m-a zguduit puțin. Deci și inclusiv acum asta după aia ar interveni alții cu subiectul acum avem alte alternative, ai piele de ananas, piele de ciupercă, piele de toate. Ideea este că și alea în compoziția lor tot au un procentaj mic, pentru că altfel n-ai cum să stabilizezi fibra. Adică este o componentă de plastic în orice astfel de material procesat pentru a-l stabiliza și a rezista în timp. Acum, în același timp, gândește-te că astea sunt invenții destul de noi și nu avem încă testul timpului să vedem cât de bine rezistă peste ani și ani. Când o geacă de piele, o geantă de piele, dacă este într-adevăr bine întreținută, ține și 20 de ani. Da, ziceai și tu că ai găsit, nu știu ce, articol vestimentar la un moment dat, datat cu, nu mai știu ce perioadă. Da, găsisem tot așa, pe partea de reutilizare am făcut niște genți din cojoace de piele. Cojoace de piele care de altfel foarte bine întreținute, deci am rămas mască când am apucat să descos piesa. Da, ideea era că era o geacă în care era o marcă nemțească din 1970, cusută în căptușeală. Da. Și la fel, chestii de întâmplări de genul ăsta te fac să realizezi, să te întrebi un pic cam pe unde a fost piesa aia, prin ce mâini a trecut, ce povești are în spate. Exact, poveștile și timpul. Eu mă gândeam mai devreme, ascultându-te, mi-a sărit iar așa, știi, mi-a venit în față partea asta în care aruncăm produsele din pielea asta ecologică de spui tu, știi, că dacă se jupesc, nu mai au aceeași calitate, ce facem cu ele? Le arunci, că nu-ți mai trebuie, nu? Și stau și mă gândesc că nu știu câți oameni au idee de faptul că, automat, având termenul, eticheta de ecologic, te gândești că e în regulă să arunci, știi? Dar dacă nu suntem educați și informați pe partea asta, da, văd că mai mult distruge decât creează, știi? Fix la asta mă gândeam, că
Consider Da, că e necesară un pic de educație pe partea asta. Da, și mai ales pe subiectul de ecologie și reciclare, noi de fapt nu suntem deloc informați. Oricum în România suntem de-abia la început cu educația asta și încercarea asta de a recicla, Da. dar nici măcar la nivel global încă nu funcționează eficient, pentru că știu că a fost un documentar foarte interesant legat de tot conceptul de reciclare și de introducerea plasticului în comerț acum N de mii de ani, pentru faptul că marile companii, în momentul în care au descoperit alternativa ieftină a plasticului, au promis într-adevăr populației că da, este reciclabil și noi ne vom ocupa de reciclare. Și de fapt, la nivel actual, undeva cred că la 10-15% din deșeurile globale ajung cu adevărat să fie reciclate, pentru că nimeni nu dă cu adevărat atenție la acele simboluri mici de pe ambalaje, de categorii. Pentru că, la fel, asta ni s-a vândut timp de ani de zile. Plasticul îl pui la recipientul la tomberonul de plastic și el ajunge să fie reciclat. Nimeni nu ne spune faptul că, de fapt, toate acele simboluri de categorii, și sunt 7 categorii de plastic, teoretic doar categoria 2 și 5, dacă nu mă înșel, este cu adevărat reciclabilă. Ok. Pentru că celelalte nu au aceeași componentă moleculară până la urmă. În momentul în care ele se topesc pentru a se reface plasticul, ele nu se pot amesteca. De asta avem diferite durități de plastic, de asta ele sunt catalogate cu simboluri diferite. Pentru că ele, în mod normal, ar trebui să vină pe căprării. Deci, noi n-ar trebui să avem un singur tomberon de plastic, ar trebui, de fapt, să avem 7. Wow, ok. That's huge. Ca să înțelegi sistemul din spate, da, să zicem că s-ar putea angaja persoane care să sorteze după această categorie strictă, dar atunci nu s-ar mai explica costurile reduse ale plasticului și ar crește. Da, Și o perspectivă interesantă, aș spune. Da, și toată situația a devenit foarte amuzantă în momentul în care, până la un anumit punct, China era, cum să zic, importatorul de gunoi mondial. Ei erau la modul, dați-ne nouă gunoiul, ne ocupăm, vă scăpăm de el, etc. Pe fundalul poluării majore și a problemelor pe care le-au avut, au început ei să le aibă ca stat din cauza poluării și deșeurilor, dintr-o dată ei au zis către Europa, stați un pic, băieți, că nu mai putem să mai luăm. Și de aici rezultă în crize generale, exact pe partea de deșeuri, ce facem cu ele, reciclăm, nu reciclăm, etc. Yes. Ce facem cu ele? Ce facem cu ele? Dar înainte să îmi spui ce facem cu ele, perspective, idei, zi-mi un pic mai multe despre povestea asta cu pielea naturală, că ai ales totuși, că început să-i să zici. Da, pe asta e că pornisim la pielea ecologică. E ok, nu, e foarte în regulă. Da. Tipic. Da, ideea cu pielea naturală este că, exact, cum pornisem. Am început cu pielea ecologică, am eliminat-o ca alternativă și am luat în calcul, ok, piele naturală, până la urmă, este și în continuare este considerat un produs de lux. Tot ceea ce este din piele. O să te întrerup o secundă pentru că, din nou, mi se face pielea buburuze, știi? Până să avem noi conversația aia anterioară și să-mi povestești tu una alta, eu când auzeam piele naturală, ghișa ce mă gândeam. Oh my God, animale sacrificate, din astea, și îți dai seama că eram, nu, prefer Așa am să fost nu. și eu mult timp.
mult timp. Yes. După care ai venit tu cu informațiile respective și m-ai pus pe gânduri într-un mare fel. Deci chiar stăteam și mă gândeam, zic, trist că nu ne informăm sau că nu ne educă cineva în direcția asta, știi? Da, depinde și cum ne poartă viața pe anumite subiecte și momentele în care le aflăm. Că ai nevoie și, într-adevăr, să-ți ții un pic mintea deschisă până ca să receptezi informația, că altfel poate cineva să ți-o bage și cu burghiul în cap, că dacă nu o vrei, nu o să o asculți. Cunoaștem. Da. Ideea cu pielea naturală este că noi nu realizăm că, de fapt, pielea în sine este un produs secundar. Este un produs derivat din întreaga industrie a cărnii. Asta, ca să clarific, vorbesc de piele de vacă, piele de porc, nu categoria de piei exotice, cum ar fi șarpe, crocodil și așa mai departe. Dar astea două principale, pielea de vacă, pielea de porc, sunt derivate de la industria cărnii și, de fapt, dacă noi nu am utilizat și nu am produce produse din piele, alea ar rezulta în deșeuri. Deșeuri care ar trebui tot așa arse pentru a scăpa de ele. Și se estima că, practic, dacă noi nu am produce pieile, nu ar intra în procesul de tăbăcire pentru a fi utilizate pentru produse genți, papuci, mobilă, etc., ar genera undeva la 7 milioane de tone suplimentare de deșeuri anual. Wow. Deci face o diferență foarte mare cu utilizarea unui material care până la urmă există. Și atâta timp cât va exista industria cărnii, o să existe și industria de pielărie. Exact, acolo voiam să ajung. Da. Încă în momentul actual, pe fondul discuțiilor de ecologie, de etică și toate astea, industria consumul de carne a crescut în continuare, în schimb consumul de produse din piele a scăzut, ceea ce duce inclusiv la închiderea tăbăcăriilor tradiționale, a lăsa familii întregi cu tradiții fără un loc de muncă, fără o sursă de venit. Wow. Și atunci, unde e neapărat ecologia în tot cercul ăsta economic? Exact, da. Chiar la asta mă gândeam mai devreme când spuneai de pielea asta ecologică și ai zis de piele de ananas, piele de ciuperci, nici măcar nu știam că există așa ceva. Mă rog, știi cum e că până la urmă schimbarea, cum știm cu toții, singura constantă, automat aduce evoluția, inventivitatea asta, știi, creativitatea, nici nu mai știu cum să-i zic, au tot felul de conotații și de definiții. Și totuși, dacă stai și o iei așa un pic la despicat, ajungi să conștientizezi că, da, cumva creează nu creează, de fapt, și de drept. Acolo ajungeam, știi? Cumva e la pol opus față de ce susținem că am vrea să creăm. Ceva de genul ăsta. Da, ideea e toate invențiile astea și alternativele, da, ele vin cu o intenție bună. Nimeni nu poate să nege chestia asta. Doar că în momentul în care deja avem, și hai să fim serioși, până la urmă, modalitatea de utilizare a piei în partea de mobilier, de tot ce înseamnă producție, este la fel, s-ar putea să fie una dintre cele mai vechi meserii din lumea asta, generate de faptul că în primul rând am ajuns să ne îmbrăcăm cu piei. Exact. Ideea nu este, eu când aud deschiderea discuțiilor pe teme ecologice, că stai, că trebuie să găsim, să reinventăm roata și alternative mari de materiale noi,
dar care nimeni nu-ți spune, în momentul în care tu lansezi acel produs nou, nimeni nu-ți spune, ok, bun, dar cât consum de apă a generat, cât consum de curent, cât consum de toate aceste resurse, intră și ele în factorul de ecologie, de subiectul de ecologie. Și da, există normal, există un proces care consumă apă și electricitate și curent și forță de muncă și în procesul de tăbăcire a unei piei. Ideea este că nimeni nu stă să facă analize. Bine, acum au început din ce în ce mai multe firme să-și facă astfel de analize de reducerea amprentei în care pun în balanță, ok, consum de apă, ce obținem, ce trebuie să aruncăm, etc. Tot mai multe firme ajung să facă astfel de rapoarte, tocmai în ideea de a primi acel badge de onoare, să zic, pentru faptul că sunt numiți firmă etică și responsabilă din punct de vedere ecologic. Dar ideea este și de alternativă. Ok, ce se întâmplă dacă fac, ce se întâmplă dacă nu fac? Ce rezultă din producția respectivă versus ce pierd, ce consum, și pus în balanță un pic lucrurile astea, pentru că noi avem senzația, cum am zis, intenția este bună, ne punem la drum cu proiectul respectiv. Este fabulos că revoluționăm, nu zice nimeni. Bineînțeles. Dar hai să vedem un pic și alternativa, pentru că în continuare industria cărnii există, consumul de carne crește, restul, consumul unui material care există deja, scade în continuare și rezultă în deșeuri. Și acum, la discuția din punct de vedere etic, stai și te întrebi, bun, dar animalul respectiv, dacă deja a fost sacrificat, nu mai bine îi respecti viața, moartea și așa mai departe, utilizând tot ce poți utiliza? Pentru că altfel chiar este păcat, dar este o chestie pe care noi oamenii continuăm să o facem, pentru că noi avem problema asta cu făcut cumpărături când nu este foame, umplem frigiderele, peste o săptămână trebuie să aruncăm jumătate. Și eu în continuare sunt vinovată de chestia asta. E un proces continuu de a încerca să țin sub control. Și de bine de rău am ajuns să reduc destul de mult ceea ce arunc. Dar nu mergem la cumpărături când ne este foame. Asta e prima mea lecție a fost. Îmi trebuie de toate, știi? Exact. Da, exact. E o chestie psihologică, că îți vine atunci să cumperi tot. Yes. Și avem chestia asta, o avem inclusiv în a cumpăra orice. Adică nu e neapărat o foame fizică, dar e o foame emoțională. Eu am realizat că mă uitam în momentul în care realizam gențile, în momentul în care le făceam și calculul de preț și venea momentul în care, știi, trebuie să pun manopera mea. Și asta e o chestie pe care noi artiștii avem tendința să o facem, să subestimăm mult manopera. Mi-am dat seama că dacă eu chiar vreau să obțin ceva din întreg ansamblu de ecologie și reutilizare, înseamnă, sincer, să pun și un preț un pic mai mare, să intri în categoria unui produs care este considerat scump, pentru că lumea valorifică cumva ceva în care a investit. Avem mai mare grijă de ceva care ne costă mai mult. Și asta e, de fapt, toată treaba, tot subiectul legat de consumerism. Avem tendința să cumpărăm foarte mult, foarte ieftin și nu ne pasă ce se întâmplă mai departe. Nu. Cantitate versus calitate, aș spune. Da. Și din nou, același subiect de educație sau informare sau cum vrei. Mă rog, din punctul meu de vedere, sunt 2, chiar 3 subiecte diferite în toată povestea asta.
care consider că ar putea fi dezbătute per se, fiecare în parte, știi? Pentru că Da. ar fi de discutat un pic și la propriu, de crescut un pic conștiința vis-a-vis de ele. Dar eu chiar mă întrebam, apropo știi, tu ai terminat arte, te-ai apucat să faci, până la urmă ești antreprenor, știi? Ți-ai creat un business pe care vrei să... Da, care a fost, nu știu cum să formulez exact, perspectiva ta, dacă vrei, sau ce te-a împins mai mult să intri și pe partea asta de reciclare, de ecologie, să te informezi. Că până la urmei, dacă ar fi fost de business, e despre profit, nu? Că, na, facem ceva ca să facem bani. Cam așa funcționează la nivel mare. Dar nu foarte multă lume stă să se gândească, știi? Eu personal am cunoscut latura cealaltă a tipului ăstuia de afacere, de la ai și tu, unde lumea, mă refer la, nu știu care e termenul, nu știu care e termenul pentru cei care fac tot felul de produse și mă gândesc la sate, de exemplu, unde se fac încă opincile, nu? Din piele. Dar omuleții ăștia sunt la modul, am făcut ceva de mâncare să mănânc după amiază. Nu mă interesează neapărat că îmi iese un ban în plus sau nu, sau eu fac ce știu pentru că, ăla e nivelul și cam atât. Adică partea în care nu încasez nimic nici măcar pentru efortul meu, nici măcar pentru timpul meu, da? Și partea în care facem asta doar pentru bani. Da, Tu ești... asta e. Nu găsim echilibru în sensul ăsta. Am și văzut foarte multe reacții, pentru că, normal, vreau să mă informez, adică chestia asta cu antreprenoriatul, într-adevăr, este nou pentru mine. Trebuie să învăț lucrurile din mers și, normal, partea administrativă mai trebuie, să mai întreb în stânga, în dreapta. Dar am văzut foarte multe persoane zicând, băi, am și eu banii ăștia în cont, ce pot să fac de ei? Vreau să-mi fac și eu un business, ce pot să fac de ei? La care am văzut că tot mai multă lume, într-adevăr, începe să răspundă cu, păi, gândește-te ce ți-ar plăcea să faci. Gândește-te cum ar fi să ai jobul la care te trezești în fiecare dimineață și te duci cu plăcere pentru că îl simți ca un hobby. Să nu trebuiască să ai niciodată sentimentul ăla de Viața ca o vacanță, cum spunea cineva, știi? Da. Acum de curând. Da. Și faza că noi nu ne dăm seama că dacă am face chestia asta din ce în ce mai mult, s-ar putea să reducă un pic și partea aia de consumerism. Pentru că micii producători locali, dacă ar avea mai mult curaj în sensul ăsta, s-ar crea deja un alt cerc, o altă structură de consum, de business, de economie. De asta și lumea insistă atât de mult în stânga și în dreapta. Cumpărați de la producători locali, cumpărați de la firmele mici, cumpărați de la aprozarul de la colț. Că este și asta un stil de a avea grijă și de comunitatea ta. Exact. Și de a te face, de a lua un pic în calcul. Măi, eu poate dau într-adevăr, nu știu, 10 bani în plus pe kilogramul de roșii, dar ajut și o afacere să se întrețină și s-ar putea să mă gândesc să iau un pic mai puțin ca să fiu sigur că nu arunc. Știi că aici s-a deschis celălalt foarte mare subiect, nu? Eu îl numesc self-interest, știi? Interesul personal versus
oneness, că e mai mult decât comunitate. Pentru că, exact cum spuneam mai devreme, îți faci un business ca să ai profit. Nu prea stă lumea să se gândească. Bine, acum din ce în ce mai mult a început să se dezghețe, știi? Dar, în general, vorba românească, interesul poartă fesul. Da. Și atunci nu mai pasă că ajută, că nu ajută, e contribuție, nu e contribuție, bă, îmi iese, nu, că până la urmă de-aia fac business-ul, că altfel m-aș ce să mă angajez la ce știu eu ce companie și nu mai bat capul. Eu consider că este nevoie de un pic de educație și conștiință. Pentru că suntem într-adevăr și apropo de pandemia asta, știi, când ne-am oprit și când ne-am izolat cu toții și n-am mai avut contact unii cu alții și cumva, din punctul meu de vedere, toată povestea asta o pus degetul așa pe o rană din aia unde, bă, chiar funcționăm ca un întreg. Adică, hai să schimbăm un pic nivelul, hai să schimbăm un pic perspectiva, hai să fim o contribuție cu toții, fiecare pe bucățica lui, știi? Și cred că e un pas mare să ajungi în punctul în care să zici, da, ok, dau cu 10 bani mai mult pe kilogramul de roșii de la colț, pentru că deja mă gândesc la faptul că am să ajut afacerea, familia, etc., economia mai departe. Adică deja este un proces complex, știi? Și o perspectivă foarte amplă, aș spune. Da, noi, într-adevăr, nu toată lumea este în continuare la nivelul ăsta și, în primul rând, pentru că, bine, aici ne aruncăm în alte discuții, alte dezbateri. Ideea este că nici nu ne se oferă educații pe treaba asta. Hai să fim serioși. Adică sistemul educațional pe care îl avem este pur teoretic. Nu avem... Eu țin minte când am ajuns să mă mut de acasă, că era vârsta, era momentul, m-am trezit și nu eram 22-23 de ani, m-am trezit în senin că stai un pic, eu nu știu să plătesc facturi. Deci, în momentul ăla m-am dat seama, ferească, mă, ce fac eu în lumea asta? Adică... Da, dai nas în nas cu viața. Exact. Eu recunosc că am avut foarte, foarte mare noroc de faptul că am fost întotdeauna o fire curioasă. Și am vrut să învăț, adică asta a fost amuzant, știi, dacă în sistemul educațional am fost tot ceea ce a reprezentat un elev prost, așa s-a întâmplat, adică nu pot să zic că mi-a plăcut școala tradițională, dar poate, nu știu, nu mă regăseam efectiv în acel sistem, pur teoretic. Și am ajuns de-a lungul timpului, am ajuns să descoper că, stai un pic, că eu chiar știu să fac chestii, chiar mă duci capul, wow! Este un pas șocant, pentru că foarte mulți ieșim din școală cu senzația că suntem proști. O, da. Și de la chestia asta ne afectează, normal. Ajungem frustrați, ajungem să ne zicem în fiecare dimineață că suntem proști, așa că dacă știm că suntem proști, de ce ar trebui să visăm la un univers mai bun, o carieră, un business? Stai un pic, că nu mă duci capul într-acolo. Exact, ăla e nivelul, cu asta te joci. Nu te întinde mai mult decât ți-i plapuma. Bă, interesant cum astăzi îmi vin așa vorbele astea din popor. Nu prea le... Mai deloc nu prea le folosesc, dar e foarte interesant. Da, și uite, apropo de ce spuneai, mă gândeam la celălalt efect, stima de sine. Știi? Că în momentul în care nu te încadrezi, aș spune, nu știu exact cum să formulez, în sistemul ăsta, acum vorbim de sistemul educațional sau oricare altul, știi, în cutiuța aia, bă, nu te încadrezi, nu funcționează pentru tine, deja ești considerat paria până la urmă, că o fac mai generală, da? Și în cazul ăla ce faci? Tu, când te-ai trezit cu facturi, bă, ce fac? Nu știu să plătesc facturi, la școală nu... Mai departe? Nu știu, personal pot să zic este Google It, că
nu știu, pentru mine internetul recunosc că a fost întotdeauna de mare ajutor. Am învățat să montez și un termostat cu tutoriale de pe internet, adică și tot ceea ce am ajuns de fapt acum să fac, am învățat online, pentru cum ziceam chiar de la începutul discuției. Lucru cu pielea nu am învățat-o în facultate și n-a fost acoperit subiectul ăsta și, într-adevăr, pielea are nevoie de anumite cunoștințe ca să lucrezi, ca să arate într-un anumit fel. Chiar zilele trecute mă uitam la prima geantă pe care am făcut-o, mi-e rușine să o scot la lumină, adică aia n-a fost scoasă la vânzare, la nimica, pentru că nu era de nivelul respectiv. Ideea este că da, trebuie avut mult în orice direcție, inclusiv pe subiectul de nu te încadrezi în cutiuță, de business, de orice. Răbdarea și, cum zic, și încăpățânarea au fost aliați foarte, foarte buni. Și aș spune că prin pas curiozitatea și deschiderea. Da, asta clar. Pentru că personal consider că informațiile nu mai sunt un lux în ziua de astăzi. Toată lumea poate Nu, să... Sau, mă rog, majoritatea, ca să nu generalizez la nivelul ăla. Asta urma să te întreb, știi, care au fost pașii, dacă ar fi, sau fundația, știi, de pe care ai plecat. Îmi zboară mintea în foarte multe direcții acum cu subiectele astea și caut să văd unde să le iau și unde să le pun. Oricum, mie mi se pare fascinant. Mă gândeam la ce spuneai cu pielea asta naturală și că n-ai făcut în facultate, că n-ai învățat, că știi, nu era parte din materie. Mie mi se pare extrem de interesant cum de cele mai multe ori avem senzația că făcând un anumit profil în școală, în liceu, în facultate, nu contează, te limitezi la ăla. Bă, înseamnă că asta sunt, atâta știu, mai departe nu mai. Știi? Și stau și mă uit la tine că faci aia, și aia, și aia, și la polio puși și te mai și informezi. Și atunci urma să te întreb, ok, hai să le zicem recomandări. Ce recomanzi, știi? Pentru oameni care, de exemplu, mai ales în perioada asta, nu? Că fac chiar referire la pandemie, unde foarte multă lume au rămas fără job. Că, na, aia e treaba. Da. Recomandări vis-a-vis de reprofilare, dacă vrei, am să-i zic așa. Nu știu dacă neapărat aș fi expertă pe reprofilare, dar ce știu că m-a ajutat pe mine, într-adevăr, a fost chiar chestia asta de care discutam, curiozitatea. Să pun mâna pe tot ce prind, începând de la, nu știu, tutoriale, cărți, explicații, articole. Bineînțeles, orice trebuie luat cu o doză de scepticism și pus în practică, pentru că, da, nu poți să iei totul de-a gata. Mie mi-a plăcut, într-adevăr, foarte mult partea asta de lucru manual, lucru practic și totul s-a rezumat la, ok, am instrucțiunile, hai să văd, pot să pun în practică? Am ce-mi trebuie și chiar dacă diferența care face diferența aici este, chiar dacă nu-ți iese din prima, testează-o până ți iesă. Pentru că altfel, eu am avut de-a lungul timpului, înainte și pe perioada facultății, mă apucasem de handmade, de bijuterii, nu mă țineam pentru că nu era un impact din prima. Știi? Nu vedeam că nu prinde, vedeam că nu are vizibilitate și renunțam foarte ușor. Și acum am făcut, poate și altă experiență căpătată între timp, mi-am dat seama că ideea e de just keep going. Da, următorii 2 pași. Când consideri că nu mai poți, mai fă încă 2 pași. Da. Chit că nu-i cel mai ușor proces, nu-i cel mai confortabil, exact. Dar asta care e alternativa? Da,
luând în calcul și faptul că ești micuță, aș spune, că trebuie să ai curaj să devii antreprenor sau să începi să te informezi, să dai drumul la un business, la o vârstă de genul și pe un domeniu nu tocmai foarte vizibil, aș spune, ca să nu zic altfel. Da. Da? E o provocare foarte mare. Și tocmai de asta te-am și întrebat, că nu e vorba că nu trebuie experți, rețeta succesului sau nu, din experiență personală. Cred că astea sunt lucrurile care inspiră, dacă vrei, știi? Când a venit vorba de trecerea asta, totuși, într-adevăr, făcând facultatea în domeniu, pentru faptul că oricum am fost pe filiera artistică de mică, am știut că, sooner or later, eu în asta vreau să lucrez, că asta m-a pasionat, asta îmi place. Doar că, da, mi-a trebuit și eu consider că încă mi-au trebuit câțiva ani ca să ajung aici, să trec prin procesul de corporație, de maturizare, de a învăța anumite lucruri. Adică, spre exemplu, eu pot într-adevăr să zic că în corporație am învățat multă disciplină. M-am învățat să lucrez într-un deadline, să fac structura unui proiect, să-mi dau seama care sunt pașii, pentru că altfel înainte n-aș fi fost în stare să fac chestia asta. Eram haotică, eram în toate direcțiile. Și asta, pașii ăștia, pe mine m-au ajutat tocmai în ideea de mai devreme sau mai târziu oricum o să revin pe domeniul meu. Asta a fost ideea, dar și trebuit la un moment dat să iau taurul de coarne și să zic, hai să o fac, că totuși, dacă tot o lungesc. Și pandemia a venit ca super mare încurajare pentru faptul că am câștigat timp în plus. Pentru că stând acasă, nu mai ai, știi, n-ai timpul ăla pierdut dimineața pe drum, seara pe drum, mai ai timp. Mi s-a redistribuit programul și dintr-o dată am simțit că, dacă lucrurile tot sunt aliniate atât de ok, de ce să nu profit? Aș fi fraieră să nu profit de chestia asta. Exact. Acum, revenind la subiectul inițial, de partea asta de ecologie, ce facem pe domeniu? Hai că tu îți aduci contribuția deja, țărna, mulțumim, și faci ce faci și, Doamne ajută să audă cât mai multă lume. Noi, ăștia care nu suntem în domeniu, că nici, cum spuneai și tu, nici nu suntem educați prin sistem, da, prin prezența sistemului sau ce facem. Eu personal încerc să-mi aduc contribuția prin conversațiile de genul ăsta, de exemplu. Pentru că, uite, mai învăț și eu, zic și mai departe, Doamne ajută să mai vadă mai multă lume și videourile. Dar nu m-aș fi gândit vreodată să caut așa ceva. Și de fel sunt foarte curioasă, știi? Adică mă interesează tot felul. Dar nu mi-ar fi trecut prin cap că pielea ecologică de fapt nu e ecologică, de exemplu, știi? Că aruncând o pereche de papuci pe care nu-i mai folosesc din piele ecologică, de fapt mai mult rău fac, că, vorba aia. Da, în direcția asta, nu știu, noi la nivel personal am dat un pic mai multă atenție, inclusiv majoritatea dintre noi ne așteptăm de la marile companii să facă ceva. Yes. Știi? Hai să schimbăm ambalajele, Ideea este că atâta timp cât va exista cerere, va exista și ofertă. Da. De asta schimbarea mai degrabă poate veni de la noi, chiar într-adevăr cu lucrurile alea mici. Și asta se vorbește, se spune de atâta timp și nimeni nu crede pentru că e toată chestia asta de las că, nu fac eu, face altul. Exact. Da, impactul vine tocmai dacă facem fiecare câte puțin, inclusiv la modul de
a da un pic mai multă atenție inclusiv la ce, nu știu, ce ambalaj de lapte ei, în ce format. Pentru că și inclusiv poți să te trezești că de fapt faci un pic mai multe economii inclusiv la buzunarul propriu, când te uiți cu mai multă atenție la etichete, la ceea ce cumperi. Asta e un prim pas, mi se pare cel mai simplu. E o chestie de, măi, ia stai să mă uit un pic, că sunt acum pe internet, chiar sunt o grămadă de informații legate de acest proces de reciclare. Și da, chiar dacă ziceam la început că doar un procentaj, o cantitate foarte mică din ceea ce se aruncă chiar se reciclează. Da, o mică diferență tot o să facem acolo, inclusiv la nivelul, măi, da, hai să nu mai bine iau ceva în recipient de sticlă. Uite, o chestie simplă, alegerea uleiului. În momentul în care cumperi ulei, îl iau un recipient de plastic sau îl iau un recipient de sticlă? Pentru că măcar sticla, da, poate fi reutilizată. Și, sincer, acum, din punct de vedere estetic, majoritatea sticlelor pătrățoase de la ulei chiar pot fi transformate în vaze, într-o grămadă de chestii. Interesantă perspectivă și abordare, aș spune. Din categoria... E o chestie mică, dar dacă am face-o fiecare, oarecare ar fi diferența? Aia mă întreb și eu, dacă am alege fiecare să fim un pic mai conștienți. E și aici efectul domino, știi? Și ăla poate fi și pozitiv și negativ. Fiecare acțiune declanșează o altă serie de acțiuni și procese. Exact. Nu de obicei. Perspectiva mea este că ceea ce creează de fapt și de drept în viață este alegerea. Știi? Nimic altceva. Până la urmă, ai ceea ce alegi. Dar ăsta e un alt subiect. Stau acum și tot mă gândesc în propriu spus. Nici măcar nu aș ști ce întrebări să-ți mai pun, știi? Pentru că sunt atât de curioasă și atât de ahtiată, aș spune, după... Nu știu, de a crea ceva diferit, dacă vrei. Pentru că, mă rog, cum spuneam la început, subiectul ăsta cu planeta și conexiunea și, mă rog, lucrând și cu energiile, e un domeniu mai vast. Dar e pe sufletul meu și atunci mi-aduc aminte o fază. De fapt, mă gândeam la niște copilași pe care i-am întâlnit într-o zi fiind în Parcul Maia, care s-au așezat, copilași, adolescenți, s-au așezat pe un gard, știi, la o țigară, la o poveste, coborând din mașină pe care au parcat-o în fața lor, moment în care unul dintre ei s-a gândit că stai că ne-au rămas niște gunoaie în mașină și atunci hai scăpăm de ele. Au luat 2 pungi pe care le-au aruncat în parc, în spatele lor. Da. Știi? De obicei e spașnic așa de fel, că fiecare e liber să facă ce vrea, dar mi-am dat seama în momentul ăla, și sunt foarte mulți ani, în momentul ăla mi-am dat seama cât de mare impact are asupra mea subiectul ăsta, știi? Și stau și mă gândesc și mai întreb în stânga, în dreapta, bă, dar la tine în casă arunci gunoiul așa? Păi cum la mine în casă să arunc? Da, ce e buncăr de gunoi? Da, afară e buncăr de gunoi în ideea în care casa asta în care tu locuiești este pe o planetă. Că dacă n-ar exista planeta asta, unde mai stai? Nu? Că tocmai asta e și ideea. Unde mai pui și faptul că, până la urma urmei, corpul nostru fizic e creat din aceleași elemente ca și planeta. Nu multă lume știe treaba asta. Și atunci conexiunea e alta. Și eu mă gândesc că ne-am face nouă viața mai ușoară, știi? Dincolo de, mamă, cât efort, vai, trebuie să mă gândesc, cum reciclez, cum, vai, cât de făcut. Cam așa se pune problema, știi, din ce am observat. Da, pentru că este și toată problema că noi nu ne gândim că ne impactează direct pe noi. Pentru că, într-adevăr, nu ne impactează direct pe noi, impactează și generațiile următoare, mult mai mult. Doar că
fără să ne dăm seama de chestia asta și fără să luăm în calcul, atitudinea asta, de fapt, a pornit deja de un secol. Avem tot mai multe boli, avem tot mai multe situații complet inconfortabile până la urmă pentru corpul nostru. Și tot mai multe persoane care au alergii, probleme de respirație și nu-ți dai seama, da, pentru că de fapt asta este o acțiune care s-a perpetuat și te impactează pe tine acum, dar tu nu știi să o legi de cauza originală. Exact. Dar n-ajungem prea departe așa până la urmă. Asta e și ideea. Asta este și ideea că dacă nu ne trezim un pic, nu știu ce o să facem. Dar consider că am început să ne dezghețăm din ce în ce mai mult. Și Doamne ajută să fie și mai mulți omuleți. Mă gândesc și la generațiile astea mai micuți așa, care vin din urmă, știi? Ce educații primesc. Personal, cu ce am intrat în contact până acum, văd chiar tot mai mulți, mult mai tineri decât mine, care vin din urma mea, am mult mai mare curaj, inclusiv pe partea de antreprenoriat. Da. Adică deja întreabă, vor să învețe, vor internship-uri, mulți care inclusiv sunt dispuși, nu știu, pentru 3 luni de zile să ofere serviciile lor unor antreprenori, ori gratuit, ori pentru o sumă modică, pentru că ei simt că își iau ei valoare din asta. Nu țin neapărat să fie plătiți în punctul respectiv, tocmai pentru că își iau valoare din asta ca să învețe. Și în momentul în care tu deja ai mentalitatea aia la 18 ani, apoi până ajungi la 30, ești aranjat și ești binecuvântat, tocmai prin forțele proprii. Și noi ceilalți pe lângă ei. Da, normal. Că asta e și ideea. Da, minunat. Ce zic, eu ți-am zis, sunt fascinată de subiect, dar n-aș ști ce întrebări să-ți mai pun momentan. Mă gândesc că am putea să încheiem cel puțin conversația asta și găsim mai departe cum mai putem să dezbatem pe ce să mai intrăm. Până una alta, să rămână, mulțumesc de prezență și de informații. Mulțumesc și eu de invitații. Cu mare drag și oricum, de acum păstrăm legătura. Mai multe informații despre tine o să dăm, o să fie în detaliile de sub video. Contactele, bănuiesc ale tale personale și de la Telluric, pentru cei care vor să vadă exact cu ce te ocupi, ce creezi și așa mai departe. Recomand! Yes, recomand! Cred că o să fie link-urile de la social media, până una alta, nu? Și site-ul, că am văzut că era gata. Zi-mi până una alta dacă ai ceva proiecte noi. Am văzut că ai creat acum. În principiu, da, eu lansez în mod constant produse noi, deci recomand follow pe pagină ca să rămână lumea la curent. Da. Momentan am în perspectivă lungă un program tot așa pentru alți artiști, pentru a-i ajuta exact pentru lansarea asta în partea de antreprenoriat, dar încă e în partea de brainstorming, recunosc. Ok. Dar tot prin Telluric o voi lansa, așa că... Sună foarte bine. E ideea de a învăța și pe alții și poate de a le oferi o rețetă mai simplă decât am găsit-o eu. După ce ai ars covate. Da, exact. Ok. Cu mai puține accidente artistice și lansare mai ușoară în domeniul antreprenoriatului. Da, uite, subiectul ăsta nu l-am abordat. Da, eu m-am distrat copios în discuția noastră anterioară apropo de aventurile tale și experiențele pe care le-ai avut. Da, pe asta, bine, asta a fost ca subiect în ideea de ce menționam mai devreme, cât de haotică eram
înainte, pentru că stilul de lucru, într-adevăr, era peste tot, pe podea, recipiente de culori, chiar vorbisem la un moment dat cu cineva care urmărește Teluric, postasem un meme legat de cana de cafea versus cana de clătit pensonul și a lansat o discuție că de câte ori n-am băut din cana de acoarele. Da, eu personal m-am distrat. Da, persoane din lumea artiștilor plastici cred că vor înțelege chinul. Și faptul că accidentele, da, se mai întâmplă și fac parte din procesul de învățare. Exact. Și uite așa poți să dai și mai departe, știi? Apropo de ce spuneai. Eu mă gândesc că, uite, acum mi-a picat, mi-a venit așa o idee, mi-a sclipit. Poate te gândești la o formă de workshop sau ceva de informare, pe parte de ecologie, produse ecologice. Da, în direcția asta chiar mi-ar plăcea să merg. Inclusiv cu parte de workshop, inclusiv pe alternative artistice, dar și la nivel de business. Ce poate face un business ca să își reducă amprenta ecologică, impactul pe deșeuri. Eu sunt pro. Susțin mișcarea, deci dacă te hotărăști oficial, anunță-mă. Oricum, vorbim între timp. Clar. Mulțumesc din nou pentru toată conversația asta. Wow! Și pe data viitoare, am să zic. O zi frumoasă. Yes, la fel. Keep in touch. Detaliile mai jos. Follow și share și din alea, cu like-uri. Pupici. Zi faină!